As a part of the regional stakeholder summits, here in Dilijan we are hosting delegations from Armenia, Georgia and Moldova. The main aim of this summit is to discuss and develop further development ways, channels between the VET educational institutions coming from the Eastern Partnership countries. Ceea ce am văzut noi astăzi aici, fără dur și poate, este în cadrul acestui eveniment. Astăzi am avut posibilitatea să colaborăm cu partenerii din Armenia și din Georgia, să vedem cum se implementează politicile în aceste țări și cum putem îmbina experiența colegilor, astfel încât ulterior să putem și noi să beneficiem de aceste oportunități, atât în cadrul colaborării regionale, cât și la nivel internațional. This event is very special for countries which are very close with each other. We have a lot of same, and that's why I think that we should have very close relations with our countries, with our experiences, with our knowledge. Such kind of events help the participant to explore the educational system of other countries and also to take away good practices and to implement in their countries.